Salutare internet și bine v-am regăsit la un nou episod pe canalul nostru de YouTube. Astăzi vom vorbi despre Diaxa Light Gaming, un sistem de gaming de buget, mai precis undeva la 2300 de lei la momentul review-ului. Avem un procesor Ryzen 3, o placă grafică 1650, adică este exact ca un 1050, doar că este serie nouă și au trebuit să o redenumească, așa că le-au denumit 1650. Iar performanța este undeva între un 1050 Ti vechi și un 1060 normal, tot model vechi. Așadar, aveau nevoie de o placă grafică să balanceze această parte de piață sau de plăci grafice. Să lăsăm pălăvrăgeala la o parte, să vedem ce avem înăuntru carcasei și mai departe mergem către teste sintetice, iar apoi ne vom juca. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Diaxa Light Gaming este un sistem modest, dar destul de forțos pentru a rula majoritatea jocurilor noi pe setări medii, iar unele mai vechi chiar și pe high. Prețul sistemului este de 2300 de lei la momentul review-ului și conține următoarele componente: un procesor Ryzen 3 2300X răcit stock, iar pe partea video avem o placă Gigabyte OC de 4 GB și are la bază chipsetul grafic 1650. Memoria RAM constă într-o singură plăcuță ADATA XPG Flame de 8 GB ce rulează la o frecvență de 2400 de MHz. Stocarea este făcută pe două medii, un HDD Seagate Barracuda de 1 TB și un SSD ADATA SU630 de 240 de GB. Toate acestea sunt conectate la o placă de bază Gigabyte A320M S2H și sunt alimentate de o sursă Segotep GTR de 550W. Componentele sunt montate într-o carcasă Segotep Racing, iar airflow-ul este asigurat de un ventilator stock de 80 în spate și un ventilator Marvo FN12 de 120 în față. Acestea fiind spuse, hai să aruncăm o privire în TimeSpy mai întâi. 3400 de puncte scorul general cu 3440 de puncte scorul pentru placa grafică. Hai să închidem, să pornim Firestrike. 7396 de puncte scorul general cu 8817 puncte scorul pentru placa grafică. Iar în final avem și Cinebench cu un scor de 1396 de puncte, evident pentru multicore, și 400 de puncte pentru single core. Așadar avem un scor destul de bun, aș putea eu spune, pentru un 2300X. Din păcate, nu avem cum să-i facem overclock datorită chipsetului A. Băieți și fete, doamnelor și domnilor, acum vedeți în funcțiune 1650. Sau noul model de 1050, îi pot spune și așa. De fapt nu, este seria nouă de plăci grafice și mai ieftină și ceva mai slabă decât 1660. Bineînțeles, a trebuit să-l dau pe Full HD și totul este dat pe low. Tot ce am putut da pe low l-am dat. Avem 78, 90 de cadre pe secundă, câtva am văzut că avea picuri către 90 de cadre pe secundă. 61 de grade în placa grafică cu 64 de grade în procesor. Placa grafică este utilizată în proporție de 81%, iar procesorul în proporție de 100%. Cineva trage după mine, eu nu știu cine trage, ia să mă duc să mă ascund. Da. Eu nu înțeleg cum o ființă a dispărut, efectiv a dispărut, probabil de pe server sau ceva de genul ăsta. Dar nu înțeleg cum o ființă organică poate să lase în urmă muniție pentru un robot care nu este organic. Game logic. I love it. Hai să mergem mai departe. După cum puteți observa, a scăzut spre 66. Da, bine că să ai. Trecem peste aceste câteva minute de gameplay și pot să-ți spun liniștit că acest sistem duce bine mersi Anthem, doar că nu la o rezoluție foarte bună, sau mă rog, nu la o rezoluție foarte mare. Vom fi nevoiți să ne jucăm Full HD, pentru că la 2K vor scădea considerabil cadrele pe secundă. În schimb, 70 de FPS-uri mi se pare o rată destul de ok, mai ales că jocul este dat pe low. Haideți să ne jucăm și Apex Legends. Mai întâi să aruncăm o privire în setări la opțiunile pentru video, full screen 16:9, mod Full HD
Iar aici este o combinație de setări, mai bine spus. Am pornit și meciul și în momentul acesta sunt urmărit, iar coechipierii mei m-au băgat într-o ambuscadă, mai bine spus. Au aterizat odată cu altă echipă și echipa adversă a fost mai rapidă de a intra în clădire să cumpere, de fapt nu să cumpere, să fure arme și să găsească arme, iar eu am rămas pe din afară și am scăpat cu o grenadă pe care am găsit-o pe jos, din fericire. Ei nu au fost atât de norocoși. Iar acum eu trebuie să găsesc un loc să-mi procur și eu niște arme. Și de preferat să nu mă omoare nimeni. Dar vom vedea acest lucru. Slabe șanse să găsesc pe undeva arme și să fiu așa foarte stealth mode. Dar există o șansă, așa că sunt dispus să-mi o asum. 64 de grade în placa grafică cu 63 de grade în procesor. O ducem destul de bine. Ce armă e aici? The Peacekeeper, mai să fie împăciuitor, de fapt nu este păstrătorul de pace. Așa, avem o rată de 122 de cadre pe secundă, dar în momentul acesta suntem în clădire. Cum ieșim din clădire se vede că scade destul de mult această rată de cadre pe secundă. Acum avem 90-100 de cadre pe secundă. Decent, mai mult decât decent pentru noul model de 1050, adică 1650. Se mișcă destul de bine. Am reușit să găsesc și arme și, sincer să fiu, mai mult decât ok. Haideți să ne jucăm și GTA 5. Înainte de a ne bănănăi pe aici prin oraș, haideți să aruncăm o privire în setări. Mergem, bineînțeles, Full HD, FXA, MSA off, deși cred că aș putea să-l dau pe on. Texture Quality High, Shader Quality, Shadow Quality, ia să-l dau și pe ăsta pe High. Water Quality pe Normal, Particles și Grass pe Normal, Soft Shadows setat Nvidia PCSS, PostFX normal, pentru că inițial l-am testat cu toate opțiunile date pe Low și am văzut că avem undeva între 100 de cadre pe secundă până la 100, cu spike-uri la 110 și drop-uri până pe la 90. În schimb, am zis că pot să mai trag puțin de aceste setări pentru a crește experiența vizuală în acest joc și momentan avem 90-95 de FPS-uri. Mi se pare foarte, foarte bine pentru această placă grafică. Bineînțeles, trebuie să ținem cont și de faptul că jocul este destul de vechiuț, aș putea spune. Efectiv, în momentul în care m-am lovit, am luat degetul de pe accelerație, de pe săgeată și văd că s-a dus cu gravitație de pe lună. Legile fizicii sunt total anapoda. 56 de grade în placa grafică cu 61 de grade în procesor. Chiar foarte bine, aș putea spune. Acum ne jucăm și PUBG. Iar am aterizat la capătul hărții, dar până coboară Mister. Hai să ne uităm în setări. 1080 pe 1920, medium și celelalte setări care sunt dezactivate. Hai să mergem să găsim o armă înainte de a găsi inamicul meu o armă. Uite, bine de știut că am o mașină aici. Yes, mașina. Pot să fug. L-am văzut pe unul, era puțin mai în fața acolo. Ce avem aici? Da. Așa, 62 de grade în placa grafică cu 60 în procesor, ceea ce este bine. Este decent. 82 94% procentajul de utilizare al plăcii grafice cu 75, între 70 și 75%, ceea ce este decent, aș putea spune. Temperaturile sunt bune și avem între 80 și 90 de cadre pe secundă. Texturile arată bine, arată decent, cel puțin pe harta aceasta. Ok, până acum n-am avut absolut nicio sacadare, nu s-a întâmplat absolut nimic. Îmi place performanța în acest joc, chiar dacă totul este dat pe mediu, pe mine nu mă deranjează. Iar pentru cei care nu se joacă atât de des pe un sistem sau
gamingul nu este punctul lor forte, să spun așa, și se joacă doar pentru amuzament sau pentru a-și omorî timpul, e bine, consider că ar fi o alegere destul de bună acest sistem. De ce? Pentru că are și prețul ceva mai mic, după cum am spus, 2300 de lei la momentul review-ului. Este primul meu kill în jocul ăsta, nu cred. Am găsit un jucător care era mai slab decât mine. Acum hai să ne jucăm și Battlefield 5. Abia am pornit un match și este fresh, după cum puteți observa. Cred că e prima oară când pornesc Battlefield și pornesc bătălia de la zero. Hai să ne plimbăm cu mașina. Dar nu vreau dinăuntru, vreau de afară. Așa. Știi ceva? Mai bine merg pe jos, că merg mai repede. Așa, hai să vorbim despre cum se descurcă acest sistem în acest joc. O să mă ascund aici puțin până când vorbesc. 60 de grade în placa grafică cu 63 în procesor, iar procentajele de utilizare sunt 63 respectiv 80-90 cu picuri până la 100. Am văzut că nu este foarte stabil în momentul acesta, iar la stabil mă refer la procentajul de utilizare, nu jocul, pentru că acesta rulează foarte bine. Mergem în modul full screen cu detaliile date pe medium, deci tot este dat pe medium și avem între 47 și 50 de cadre pe secundă. Bineînțeles, dacă vrei o rată de cadre pe secundă ceva mai bună, poți să mai modifici diferite setări. Din punctul meu de vedere este mai mult decât suficient pentru acest sistem. Din nou trebuie să fiu un pic mai îngăduitor cu placa grafică pentru că nu este una extraordinar de performantă, însă este destul de bună pentru acest joc, pentru cei care vor să se joace casual, pentru cei care vor să se joace story-ul și așa mai departe. În concluzie, avem un sistem destul de ieftin, aș putea eu spune, cu o performanță decentă. Însă, trebuie să vă avertizez că nu este un sistem pentru toată lumea. În cazul în care ești pretențios, ai nevoie de FPS-uri multe sau ai un ecran la 144 de Hz și vrei să profiți de acel ecran, e bine, nu ar fi o alegere foarte înțeleaptă acest sistem. Însă, pentru cei care au ori un buget limitat sau pur și simplu vor un sistem pe care să scrie niște documente, să facă ceva editare video, mai știu eu câteva programe de proiectare și bineînțeles gaming casual, ceva lejer, ceva pe care să-l pornești ca să pierzi o oră, două, să te joci cu prietenii online sau mai știu eu ce altfel de sesiune de gaming ai tu nevoie, este sistemul perfect din punctul meu de vedere. Este ieftin, iar placa grafică umple foarte bine acea parte lipsă între 1050 Ti modelul vechi și 1060 modelul tot vechi. Sincer să fiu, Nvidia cred că s-au gândit că au nevoie să umple acest segment de preț, sau mai bine spus acest segment de plăci video, să-l umple cu ceva mai accesibil și de aceea există seria 1650 și 1660, care nu este extraordinar de bună, însă după cum am putut observa și în episodul trecut, un 1660 rulează bine mersi jocuri la Full HD, pe high sau combinație între medium cu high și așa mai departe. Pe unele le duce chiar la ultra, iar titlurile mai vechi cu siguranță nu vor avea nicio problemă să ruleze ori pe sistemul acesta, ori pe un sistem cu 1660. Singurul dezavantaj pe care îl văd al acestui sistem ar fi procesorul. Și nici măcar. Chiar dacă este un quad-core, adică 4x4, adică un fel de poartă în casă, este un sistem care oferă un preț foarte balansat și o performanță ceva mai bună decât o opțiune pe care alege-o cu Intel. De ce? Pentru că Intelul este ceva mai scump. Chiar dacă ai performanță mai bună pe single core, nu o să ai performanță mai bună pe multicore. Așadar, rămâne la atitudinea ta să alegi ce sistem ai tu nevoie, iar dacă ai un buget limitat, acesta, dar și cel din episodul trecut, mi se pare alegerea perfectă, pentru că te poți bucura de gaming, dar poți face și alte activități orientate către productivitate, precum editare video sau programe de modelare 3D și așa mai departe. Acestea fiind spuse, eu am fost Dragoș, acesta a fost Diaxa Light Gaming. Până data viitoare, nu uita să verifici descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate și totodată nu uita să-ți dai cu părerea despre acest sistem în secțiunea de comentarii de mai jos. Salut!